Bună ziua, dragilor! Iată, ne aflăm în sectorul Sarelor Ghele Mari, 5 septembrie 2021. După cum se poate vedea, parcările sunt pline. Aici cam așa arată în pandemie. Sare, dacă vreți să cumpărați. Vedem pe aici dacă ne spune cineva prețul. Ca să știe lumea că se poate cumpăra sare. Cine e cu sare aici? Da, da. Cât e? Nu știți? Cât e? 1,50 kg. Da. Am înțeles. Și cea mărunțită și... Da, și una așa, cealaltă. Mulțumesc. Da. Și putem merge așa? Oare cum viața normală? Să facem reclamă. Nu? Facem reclamă, nu. Face și reclamă, da, vă filmă. Da, da, asta e de la mine. Păi, o să luăm. O să vină multă lume să ia acum când vede reportajul. Da. Parcă pe acolo era casa de bilete, pe acolo se intră. Cum? Da. Undeva pe acolo, da? Așa arată. Acum este ora închiderii, deci nu se mai intră. Și să vedem aici cam ce măsuri ne mai impun domnii. Da, septembrie 2020. Asta este orarul. Ultima intrare la ora 16. Tarif bilete, ia uitați. Să știm și asta. 22 de lei. Tarif abonamente. Da. Prezață neexecutivă. Da, și cam pe acolo se intră. Acum beneficiem de... Să vedem aici niște date despre Salina. Caracteristici în bază turistică. Temperatura constantă tot timpul 13-15 grade. Altitudine față de nivelul mării plus 226 de metri, diferența de nivel față de intrare 29 de metri, lungimea galeriei de acces 1800 de metri, suprafața amenajată pentru vizitare 40 de metri pătrați, înălțimea camerelor exploatate 8 metri, niște reguli importante de staționarea în fața locului de așteptare, introducerea animalului în companie în subteran, este interzis. Accesul în incinta sectorului în stare de obrietate. Deci nu trebuie să fiți ebriați, da? Accesul în lucrări miniere decât acele amenajate pentru vizitare, fumatul și utilizarea focului deschis. Este interzis în nesupravegherea. Deci, jocul cu mingea afara spațiilor special amenajate, deteriorarea sau reașezarea mobilierului, n-ai voie. Aruncarea deșeurilor, manifestarea. Deci, persoanele vor fi evacuate dacă nu respectă aceste restricții. Cam astea sunt. Dacă... Sunt necivilizat. Este de conduit. Vreau, eu căutam totuși niște reguli pe timp de pandemie. De pandemie, pandalie, pandadeci. Ia să vedem. Deci să intre pe aici, în condițiile în care sunt foarte mulți. Ia uitați, mai vin autocare. Mai vin. Deci sunt mulți, să vină pe aici.
Ok. Păstrați biletele pentru control, să... Atenție abonaților! Frate, vede că filmezi și trece pe față. Să rămâi, să luăm din nou. Opa, și avem și aici măsuri. La intrarea în incinta salinii, înainte de achiziționarea biletului, în care se va efectua un triaj epidemiologic prin măsurarea temperaturii. Să se vedem că persoana în temperatură 37. Bun. Purtarea măștilor de protecție, respiratorii, este obligator. Purtarea măștilor de protecție, respiratorii, este obligator. Respectarea de transpirația, prin infectare obligatorie, menținere, igiene, grază, acest se face pe respectarea de conservație. Măștilor de protecție, în mijloacele de transport, cum păstrăm un nivel de 5 metri, parcă nu se păstra aici, nu? Tot mai văzut. Da? Bun. Învață cu masca. Păi și dacă totuși aceste stațiuni au și rol terapeutic, ori noi dacă mai purtăm masca, la ce mai intrăm? Niște... Stări de alertă, ne pune-le. Iată, dragilor, aberații aici la Sălina. Da. Așadar, informații utile la casa de bilete. Mergem mai departe. Și putem vedea pe aici. Da. Deci, se vorbește, Salina, măsuri obligatorii. Da, măsurile sunt afișate peste tot. Deci, e ordinul ministrului sănătății. Da, deci, dă ăsta un ordin. Da. Dar nu povestește de nimic de ce beneficii avem ca și terapie, ca și... Doar da, să purtăm masca. Cam astea sunt suvenirurile. Te găsim cu specific Salina. Așa, dar dragul de aia. Mă așteptam la ceva specific Salina. Nu știu, târnăcoape, lopeți sau specifice vremurilor. Dar cine e aici? Cine e lucrurile? Da, mă, astea sunt aici. Uite, sare, bravo! Sare ionizată. Suvenir, suvenir. Deci, la vedere, mai puțin beneficiile sau care sunt... Nu știu de ce această salină e atât de... Ia stați că mai avem aici o ieșire. Vedem pe aici. Iar merge bine cu sare. Regulament, parcă dispozitiv general. 10 litri pe zi pe mașină. 5 litri pe zi pe mașină la abonați. Primele 3 gratuit.
Nu vedem nimic. Dom'le, ce beneficii avem la Salină? Ce aduce bine ionizantul ăsta? Nu avem voie să filmați, avem cu leminieri. Mulțumim. Da. Căutam niște beneficii. Trebuie să puneți unde asta, n-am știut. Haideți să vă arăt, eu nu aveți voie să filmați. A, păi... Deci, fără acordul nu, căutam niște beneficii. Unde, știți, undeva? Unde scrie ce beneficii au... Nu la noi aici jos, a. Beneficiile acolo. Dumneavoastră nu filmați cu beneficiile, altceva. Păi filmați. Nu, păi asta... Deci, ia, uitați-vă, opriți aparatul și haideți să vă arăt unde scrie că nu aveți voie să filmați fără păi da, acordul. Aici văd că nu e, că nu aveam voie. E pe teritoriu, veniți încoace. Haideți încoace. Bun, dar puteți să puneți aici, ca să știu și noi, că nu vreau să încalc regulile, da? Bine. Păi nu, păi, dacă era aici, semnul simt, știam. Da, e semnul acolo. Deci e și acolo și acolo. Da, doamne, nu este aici, mulțumesc. Deci n-ai voie, domne, să filmezi. În fine. Da. Cam asta este minunata stațiune de Salină, da? Aici este ieșirea, dar nu vedem unde scrie cum e cu beneficiile Salinei. Scrie acolo, cum scrie, cu distanță, cât e, se respectă la, nu? Ia-s.